Mai rău de atât nu se poate, merge cu cel mai praf tren din China, Y-ul. Nu, deci nu se poate așa ceva. Eu n-am rezervat pat. Nu există, deci nu mai fac greșeala asta. Deci să știți, dacă mergeți cu Y-urile, că-i belea. Nu ne mișcăm. Deci suntem aici în câmp. Deodată la 5 minute oprește și stăm 20 de minute. Adică ce vrei tu să-mi spui este că o să întârzie trenul în China? A fost cea mai grea experiență cu trenul aici în China. Am stat înghesuiți, a fost așa destul de dură treaba pentru că nu s-a putut respira, fumau, mâncau. Fumau, miroseau urât, toaleta, totul. Așternuturile alea vechi. Orașul arată incredibil de bine. Suntem din nou surprinși. Iar pe cazarea asta, atenție, plătim doar... Este unul dintre cele mai frumoase orașe antice conservate, cu multă istorie în spate. Interiorul arată super frumos, cu tot lemnul ăsta finisat. Evident că ai senzația că ești la munte. Uitați-vă aici ce servire, oameni buni și frumoși, așa ceva n-am mai văzut. Și de ce credeți că arată ca un pod? Ați văzut ce se descurcă Iasmin la cratiță? A pus frumos toate ingredientele și acum ne lăsăm puțin să se gătească. Eu vă spun sincer, nu sunt mare fan al mâncării chinezești în România, însă mâncarea chinezească de aici din China m-a dat gata. Bună dimineața din Dali, suntem la gară, ia uitați-vă ce mare și frumoasă este. Astăzi mergem în Lijiang, deci plecăm de la 2200 de metri la 2400 de metri, că nu avem stare și suntem un pic emoționați să găsim trenul, să vedem când este afișat. Mereu venitul la gară este cu starea asta de neliniște. Din nou vă invităm să vedeți cam cum arată gările de aici din China. Hai că ne-am liniștit că am văzut și trenul nostru, dar ceea ce este interesant aici este că deși e o gară mică, are două nivele la care se poate face accesul pe calea ferată. Cum e, Pita? Totul e ok? Da, al nostru e al doilea, de la linia 4. Linia 4, da? Deci asta ziceam că e interesant că poți să mergi și pe etajul ăsta și pe la parter. Adică asta e interesant, adică ar fi fost gara mai mare. Ca și cum nu trece trenul pe deasupra, nu trece prin bloc, deci n-ar trece și pe la etajul 2. Adică. Exact. Ne-am luat și o cafea și suntem liniștiți. Trenul cu care vom merge astăzi este unul inedit pentru că este tren de noapte cu cușete, etc. Deci de distanță lungă. Noi îl vom lua ziua, dar vom vedea, zic eu, o altă față a Chinei pentru că va fi un tren destul de local și să vedem cine așteaptă în interior. Deci nu mergem cu trenurile alea de lux pe care le-ați văzut pe la toată lumea, inclusiv pe la noi. Mergem cu trenurile alea pline de localnici care merg lent. Ca de obicei, totul se mișcă la marele fix. A început controlul înainte de a accesa peronul. Da, așa repede să fi venit. De obicei faci check-in-ul cu vreo 10 minute înainte, acum l-am făcut cu 20 de minute. Cred că a ajuns mai repede. Se poate? Da. Aoleu, stai să vedem. Nu cred că a venit. Cred că a venit Deu. Trebuie să vedem pe aplicație ce locuri avem, pentru că aici ți arată de obicei, bine, acum îmi pare că e închis, dar îți spune ce locuri, ce vagoane. Da, oricum, uite, vezi în fața aici un gard și deci dacă ai vrea să te duci pe peronul greșit, n-ai cum. Da, exact, și plus că nu poți să mergi pe peron înainte, mai devreme de, nu știu, 10-20 de minute de plecarea trenului. Asta e o problemă, că dacă vrei să te aștepți iubita cu buchetul de flori, mă aștepți afară din gară. Da, pentru că nu te lasă pe peron dacă n-ai bilet. Ți-a dus romanța. Doamne, peronul ăsta așa de lung, mergem de vreo 10 minute, acum am înțeles de ce ne-a dat drumul mai devreme. Doamne, deci cred că intră 20 de trenuri legate să stea aici în gară. Da, incredibil. Și vezi că, deci, literalmente până în capăt, mai sunt vreo 500 de metri, 800, nu știu, Nu știu, nu mai pot. Da. Și voiam să spun că trenul nostru are 9 vagoane, noi suntem la vagonul 2, mai avem 8. Și oricum am mai mers vreo 20 de vagoane până acum, că ne-a băgat în capătul peronului. Dar uite și locomotivele astea cum arată, vezi, 160 de km pe oră scrie pe ele, vezi, în față. Deci astea sunt alea normale, nu? Nu sunt Asta e numărul C, deci C e mediu. Deci noi avem mediu, Y, avem cel mai rău. Mai rău de atât nu se poate, mergem cu cel mai praf tren din China, Y-ul, vai de mama lui. Ăsta îl mai iau doar localnicii și prăpădiții. Deci toți ăștia de aici trebuie să intrăm într-un vagon? Nu, ăsta e 3-ul, deci uite-te câtă lume o să fie plin. Doamne! Bine că am luat biletele din timp. Mai sunt doi turiști mai și sunt cu noi în vagon. Da. Da. Ăsta e vagonul nostru. Hai. Ha. Ei nu știu pe unde să ne punem la coadă. Nu contează, nu pleca fără noi. Aici pe dreapta vedem Capodopera, CHR-urile astea care sunt ultra rapide. Iar la noi pe stânga o să vedem istoria în desfășurare, să vedem cum arată trenul nostru. Dar CHR-urile astea arată magnific, uitați-vă un pic la ele. Deci că sunt bot de rață, bot de rechin, ultra aerodinamice ca să pună vitezele alea fabuloase de 300-350 de km.
Iar acolo, între tren și peron, nu bagi o palmă. Deci cam așa de bine sunt capacitate pe dimensiune. Arată incredibil. Ia uitați că vine și bătrânerul nostru, Y-ul. Deci astea care sunt cu Y sunt vagoanele astea cele mai vechi. Uitați, se și vede că prinăuntru s-a dormit. Ăsta e trenul ăla de mergea înainte prin toată China și în continuare merge, adică nu a dispărut din uz. Și e, v-am spus, cea mai autentică experiență. Dacă vreți să vizitați China și să vedeți cea mai autentică variantă de transport cu trenul, asta e varianta. Luați-vă un Y. Incredibil, dar în trenul ăsta am întâlnit cei mai mulți turiști străini. Nu mă așteptam. Toți sunt surprinși să se vadă între ei. Nu o să-i filmez așa de aproape, dar totuși ne-am întâlnit cu un băiat din Olanda, un băiat din Germania. Da. Cam cei mai mulți turiști pe care am văzut pe un singur peron până acum. Am zis că turiștii care se respectă merg cu trenul ăla de viteză. Noi acum am crezut că, mamă, ce facem noi, ce șmecherie, dar nu. Da, uite, tot acum sunt închis aici la Y și am văzut mai în față, erau cușetele, erau chestiile alea adevărate. Hai să vedem dacă intrăm. Mama mea, a sunat hai soneria. că a sunat clopoțelul. Aoleu. A sunat clopoțelul, treaba e dură. Hai că am intrat direct în baie. Da, încă arată bine băile astea, dacă de veche e trenul. Doamne ferește, deci am intrat într-un vagon cu paturi. Zine! Nu înțeleg, noi nu aveam cu scaune din astea. Nu dormim pe aici? Nu știu. Wow. Stai mă, bine. Nu știu. Mai am luat scaun, nu pat. Incredibil. Oi. Ce e asta? Nu știu, Yasmin. Poate stăm pe măsuțele astea aici. Scaune, oare? Poți să stai pe măsuțe, habar n-am. Nu, deci nu înțeleg. E cel Dar uite mai... cum arată patările astea, Doamne. E cel mai Și memorabil. uite-te până unde sunt. Vai, deci vezi că poți să stai și sus la etaj dacă vrei. Dar noi ce bilete aveam? 8B și 8C. Nu, deci nu se poate așa ceva. Eu n-am rezervat pat, am rezervat loc din ăsta hard seat și nu există. Cred că hard seat este banchetă din asta de stai... Păi da, și care e locul nostru? Nici nu știu. Doamne, ce nebunie. Nu există, deci nu mai fac greșeala asta. Deci să știți, dacă mergeți cu Y-urile, că-i belea. Păi și noi aici avem. Aici avem? Deci ceva e greșit. Ceva e greșit rău de tot. Și noi că avem 8B și 8C, dar nu scrie nimic. Ce să avem, eu mă duc sus la etaj, vezi că e un băiat sus la etaj acolo. Că Sper poți să te duci să stai în patul de sus. picior pe aici, să miros piciorul cuiva. A plecat trenul. A plecat trenul, dar distracția e în toi. Dar nici mirosul nu e cel mai plăcut. Și ce e cu castronul ăsta de pe masă? De zici că dăm de mâncare la câine. Uite ce frumos e. Dar miroase urât, recunosc. Și miroase așa de gândați. Ăsta, zici că e un câine cu noi și dăm de mâncare. Ia. Ăsta a venit așa. Singura problemă este că stau cu patul în cap. Patul în cap, că nu găseam cuvintele. Îmi fac și freza dacă mă mișc așa. Nu te mai atinge de chestiile alea, că... E bine. Zi, Yasmin, te mai duc cu Y-ul, îți place? Nu mai merg în viața mea în afară de trenul de viteză D-ul și G-ul, atât. Hai și C-ul. Dar Y-ul nu. Dar mi-a plăcut cum ai făcut o comparație cu Ligian la găsi un câine. Dar nu înțeleg ce se pune acolo, mănânci semințe sau ce faci? Da, e un fel de coș de gunoi, ambulant. Dar partea prostă că... Găsește vagonul restaurant, te rog eu. Da, mă duc să caut vagonul restaurant. Cum să te miști, că toată lumea e confuză, deci nu știu care și zuba. Stai să vedem ce mai faci. Baftă. Hai, mersi. Uite că pe hol s-a mai eliberat, să știi, dacă vrei. E mai liber. Și încolo la fel. Yasmin vrea să o duc la vagonul restaurant. Hai că mă duc să-l caut. Da. Hai să văd. Nu cred că e acolo restaurant. Nu? Dar hai, du-te până la Mă duc. 6 că vine poliția, ia 6 că vine poliția. Am plecat în misiune să caut vagonul în restaurant, că poate acolo putem să stăm mai comozi. Noi n-am știut că să stai pe băncuță înseamnă să stai așa pe pat. Și deci salvarea noastră, cum am făcut-o și data trecută, ar fi să găsim un vagon restaurant unde să poți să stai mai ca lume. Dar se pare că tot înainte vedem ce mai găsim. Asta e Y-ul. 李克马列车已经由大理开出前方到站鹤庆，正点到达鹤庆的时间是15:22，停车3分。 Na, bălea că am ajuns la locomotivă, n-am găsit vagon restaurant, dar vezi, toaletele, adică lavoarele astea arată destul de civilizate, hai să intrăm și într-o baie.
Vedeți cum se prezintă baia în Y, cu gaură în pământ, cam ca la noi, dar nu miroase, să știți, prea rău. E ok, chiar e ok. Și acolo văd că una din șmecherii este să te urci pe pat, să stai la etaj. Sau poate și noi avem la etaj, cine știe. Să vezi, belea, că trenul e închis, bă, frate. Deci ăștia te izolează dacă vrei să te duci mai încolo la vagoanul restaurant. Problemă, trebuie să aștept pe aici, să văd cum vine cineva. Nu e chiar așa ușor de intrat acolo, pentru că, v-am zis, acolo poți să stai liniștit, probabil. Deci o să aștept un pic să văd dacă pot să fac vreo jmecherie, că v-am zis, dacă vrei să așa, numai n-aș aici, chiar. Nu mergi, firea să fie. L-am luat pe nașul după mine să-mi arate pe unde se poate intra, care e o cheie specială. Și m-a dus la vagonul restaurant. Ni hao. Ni hao. 现在没有看到这个卖。 Vagonul restaurant e de fapt aici, o băncuță unde e o doamnă care vinde ceva. Ni hao. Deci m-a liniștit. Nu vrei să știi. Ce? Am fost la nașul acolo, la vizitiu acolo de la vagon. Da. El mânca, l-am și întrerupt și am zis să mă ajute și pe mine să merg la vagonul restaurant. Că era blocat, deci la două vagoane mai încolo nu mai puteai să mergi. Și a luat cheia, le-a zis, mama, hai că mă duce acolo unde trebuie. Și unde te-ai dus? M-a dus la capătul vagonului unde sunt niște cutii și o doamnă mai în vârstă care vinde nuduri și ăștia. Și m-a rezolvat. Asta era tot? Nu există vagon restaurant? Vreau să zic că fata din fața noastră, să nu filmezi încă, dar cred că mănâncă pe fond nervos, deci de când s-au urcat toate zemurile și toate chestiile, are degetele în sura și mănâncă în continuu, deci... E ceva rău. Da. Deci efectiv nu se mai oprește. Am înțeles. Păi e bine, uite, e masa plină. Băi, asta nu mai poate, deci nu mai poate. La tine a uite ce a făcut aici, uite ce a făcut în castron, a pus numai niște jeleuri de carne, nu știu, ceva rău și le-a pus aici și are degetele super însurase. Și acum mănâncă în același timp și biscuiți. Deci mănâncă de toate liniștița. Deci de când ne-am urcat, nu ne-am urcat de mult, dar nu are, deci o secundă să nu mestece. Și are multe chestii. Se vede. Ne-am pus amândoi măști, că vreau să vă spun că toată lumea behăie pe aici prin tren, tușe, strănută. Am zis, bă, frate, trebuie să ne ținem cumva departe de germeni. Și suntem de vreo 20 de minute aici și nu se mișcă absolut nimic. Deci admirăm peisajul, stăm degeaba, dar măcar ne-am scos cu și mai lucrăm, ce să facem. Deci noi am plecat de o oră, am plecat de aici, am ajuns aici și trebuie să mergem până aici, încă 2 ore, dar n-are cum că noi am mers doar 10% și am făcut o treime din timp. Și nu ne mișcăm, deci suntem aici în câmp. Deci odată la 5 minute oprește și stăm 20 de minute. Adică ce vrei tu să-mi spui este că o să întârzie trenul în China, o să trăim să vedem și pe asta? Cred că e primul tren care nu o să ajungă la timp, dar Doamne ferește, nu, deci vă rog eu, nu luați trenuri din astea de... Luați trenuri de viteză sau măcar C-ul, că Y-ul nu e deloc la Apple, nu. Nu e treaba deloc bună asta cu Y-ul, bine măcar că am încercat noi să vă spunem cum e. Ia uitați ce frumos se vede lacul de pe partea asta unde suntem aici cu trenul și ne bucurăm de o priveliște superbă, deși cea din tren este obositoare. Să treacă doamna cu noodle și am revenit. Deci trenul se mișcă într-un final cât de cât. Noi zicem că poate să ajunge la timp, nu știu ce să zic, Yasmin nu prea e așa încrezătoare. Ne-am adaptat ușor cu condițiile, dar v-am zis, dacă vreți să vedeți China adevărată, veniți cu un Y, dacă vreți să vedeți condiții, luați alea care sunt mai superioare, C-urile, D-urile și așa mai departe. Incredibil, dar adevărat, nu numai că am ajuns la timp, de fapt am ajuns cu 1 minut, 2 înainte. Doamne, dar a fost o călătorie care s-a simțit. A avut 3 ore jumate, cam așa, dar s-a simțit de o zi. Da, dar eu sincer nu mă așteptam să ajungem mai devreme, pentru că au fost foarte multe opriri, a fost tip personal așa și uite-te în continuare cât de plin e peronul și toți oamenii ăștia din tren, cum să vă spun, au stat înghesuiți, a fost așa destul de dură treaba pentru că nu s-a putut respira, fumau, mâncau. Da, fumau, miroseau urât, toaleta, totul. Așternuturile alea vechi, adică a fost cea mai grea experiență cu trenul aici în China, dar măcar am ajuns la destinație și am avut așa o priveliște frumoasă când am ajuns, iar acum că am ieșit în afară, că se mai simte puțin fum de țigară, am simțit prima dată așa un aer proaspăt și de-abia așteptăm să ajungem, să mâncăm ceva, să vedem cazarea și după aia o să ne odihnim. Da, hai că asta e clar. Dar clar, recomandarea noastră este dacă veniți în China, evitați trenurile Y,
Sau dacă vreți să aveți așa un iz autentic, Luați încercați. trenurile Y. Am ieșit din gară și ia uitați cum e pe jos ca să te orientezi. Înainte și uite către dreapta mergem dacă ne chemăm taxi, în față către autobuz și în stânga către alt autobuz. Nu știu, Da, uite, foarte frumos făcut, adică cu cap. Noi acum mergem direct pe linia albastră și ajungem unde trebuie și dăm comanda acasă, să fim siguri că o să fie acolo. Dar apropo, bine, Deci uite Wow. de cât de frumos se vede încolo muntele. se vede bine, dar am început să respir mai greu, să știi. Deja la 200 de metri diferență. Bine, și pentru că am astea pe mine, dar încep să gâfâi ușor. Iubire, te rog eu, calmează-te! Doamne, ce complicație cu taxiul aici, deci ne-a spus că e în parcare, am venit în parcare, mașinile treceau, al nostru era pe jos și se uita după noi, dar de unde, zice, el se uita ca și cum ți-a Da, așteptat să ne puteți să-i dai recunoască? seama după fața lui, aici aveai fața lui. Adevărul că nici n-am observat chestia asta, dar eu tot trimiteam poze, uite unde sunt, uite unde sunt și putea să-mi trimite și el o poză cu fața lui, dar eu m-am gândit să-i trimit cu noi. Vezi, asta trebuie data Da, viitoare. eu m-am gândit, dar el e în mașină, sigur, n-are cum să ne Dar filmează vadă. cu domnul, că e simpatic, uite ce are pe bord. Doamne. Uite ce are pe bord, este cu toate variantele expuse. Da, fără să judec după aparențe, domnul îmi părea mai degrabă un obișnuițat de pe acolo. Eu nu mă așteptam ca el să fie fix șofer nostru, am zis că ne și păcălește. Noroc că în aplicație ți arată exact numărul mașinii Exact. și de-abia atunci ne-am încrezut în el că poți să vină, Altfel așa dacă ar fi. Da. sunt tot felul de șoferi care zic taxi, știi, și poate să te păcălească, că da, eu sunt și stea în mașină, deci aveți grijă la numere. Evident. Așa dacă venea direct la noi, nu mă urcam. Da. Pare super dubios, domnul, dar Domnul fiind chiar de treabă, el ieșise după noi. Da, eu cred că e și ceva neam de tătar, de hun, de mongolez ceva. Adică Da. are un aspect din ăla. Impunător. Da. Iubirea, la ce muzică ne pune domnul, vreau să spun că este un romantic incurabil. Are așa o muzică din... o carte după coperta. Exact, deci are o muzică așa liniștitoare, e un calm aici în mașină, așa, o stare de bine, uite și pe afară ce frumos se vede, sunt tot felul de parcuri din astea amenajate, orașul arată incredibil de bine. Eu în continuare sunt uimit de fiecare dată când ajungem într-un nou oraș în China, cum suntem din nou surprinși, adică exact cum spune Iasmin, am plecat mai devreme un pic cu regret, așa, am zis, mă, am mai fi stat aici, parcă în Dali, frumos tare. Și uite, ajungem mai frumos. Ce ne facem, Iasmin? În ritmul ăsta, unde o să ajungem? Dacă ajungem la un moment dat într-un loc mai urât, Asta o să fie... dureros, Cred că știi ce o să facem când o să ajungem într-un loc mai urât? nu? O să stăm să ne odihnim. Da, e bun și el. Serios, deci alergătura asta așa te obosește. Dar muzica Domnului mă relaxează. Asta e clar. Și apropo, vrem să vă spunem și o informație importantă. Trenul Y pe care l-ați văzut mai devreme a costat 25, mai puțin de fapt de 25 de lei pe persoană, cu taxa de rezervare, iar linkul de unde vă puteți cumpăra biletele de tren din China vi-l lăsăm în descrierea videoclipului pentru că vă este de mare ajutor să vă puteți orienta mereu rapid și vă reamintim, întotdeauna biletele de tren cumpărați-le din timp. Pentru că ați văzut ce aglomerat este și sunt neșanse să nu mai găsiți bilete. Hai că am ajuns și la camera 8303, etajul 3, să vă o prezentăm. O, dar ce bine arată! Avem deci la intrare o chiuvetă, toaletă, atenție, cu capac încălzit, pare secă. Așa să Da, dă e un pic toaletă de... inteligentă. Da, un pic de iz de Japonia, ia să vedem. Face ceva aici? Nu știu dacă face. Avea un senzor, mă, o merge ceva. Avem și dușul separat, ceea ce ne bucură, pentru că nouă nu ne plac băile care au dușul alături de toaletă, că se face tot o mare nebunie acolo. Camera e mare, avem paturile separate cei drept, dar asta e bine, vedem că într-un pat ăsta putem încăpea amândoi. Televizorul, la fel, mare, ia uite-l ce... Mamă, Să ne 4K. uităm, da, la tot ce vrem aici, deși evident că nu o să avem timp. Avem și un geam la fel de mare, cu vedere aici afară, la șosea, la strada unde suntem aici cazați și la munte, evident, că asta este de jur împrejur. La cei 2400 de metri lăsăm un pic geamul deschis aici, dar mai pe seară. Ce Mai masă pe seară, și da, scaune, și deci masa și avem scaune. un restaurant aici. Da, chiar arată foarte, foarte fain. Și aveți fumătorilor, ia uitați cât am mai scos, miroaca, să zic așa, e mare cât o vază. Deci aici nu fumezi o țigară, poți să fumezi 2 cartușe. Dacă vă place să fumați, aveți această plăcere în cameră.
aer condiționat, ceea ce ne ajută că dacă ne va fi frig îl vom folosi. Iar pe cazarea asta, atenție, plătim doar 12 euro pe noapte și include și veselie, se pare. De când a Veselie, intrat da. Alex, s-a încărcat cu energie după trenul ăsta, mă După rog. puturos. Vă lăsăm link în descriere în cazul în care vreți să rezervați cazarea asta sau alte cazări de aici din zonă și suntem localizați aproape de centru. Ne schimbăm puțin, Da. ne refreshăm și după aia ieșim să mâncăm ceva. Uite, avem și în ăsta, nu știu ce, cred că pentru țânțar, nu știu ce. Nu știu, eu sunt puțin dezamăgită pentru că am impresia că citisem că ar trebui ca păturile să fie electrice și m-am Electrice? tot uitat. Da, din alea de se încălzesc. Ah. Și m-am tot uitat și nu am găsit, așa că Păi, să mă nu să știu ce vorbesc să la zic, măi, recepție. bine, Așa dacă- spune. Și am ieșit să explorăm acest oraș la 2400 de metri, să vedem cum trăiesc oamenii pe aici. La noi problema principală este că ni se usucă buzele foarte tare, soarele este destul de puternic la prânz, iar acum seara se lasă un frig de țintră așa în oase și acum o să mergem să căutăm pe aici, să mâncăm ceva și să mai explorăm orașul, să vedem că suntem destul de central, zice Yasmin. Acum, na, mai sunt și zone de genul ăsta. Se pare că aici business-ul nu prea a fost funcțional. Ceva nu a mers Era prea ceva bine. de karaoke. Era ceva de karaoke, dar orașul în sine arată foarte simplu, așa ca un oraș din China, cu magazinați și în astea Păi micuțe. trebuie să intrăm în centru vechi, asta e chestia. Am intrat într-o farmacie pentru că Yasmin vrea să-și ia neapărat fixativ. Glumim, astea sunt tuburi de oxigen, fraților, pentru că o să avem nevoie de ele mâine. Ia uite-le. Eu Deja am începem să nevoie, gâfâim. sincer să fiu, dar mă abțin pentru că dacă le folosesc de astăzi, mie că, mă rog, o să-mi fie rău mâine, adică Da. deja mâine merge în altitudine dublă. Anyhow, cât e ăsta? How much? 28. Ok. Ce? Ce? Bye. Fugim de aici, nu de alta, dar la noi la cazare am găsit cu 10, nu știu cum ne spun. Aici, Nu aici. știu, mi-au 3 de la cazare. Nu vrem din asta? Doamne, aruncă Ce? și cu hârtii. Prima dată au căzut bani mărunți, nu m-am uitat. Zic, lasă că sunt mici, dacă nici el nu s-a uitat după ei. După aia a căzut ceva ca o hârtie și zic, mă, cu ăsta mă duc. Dar el doar aruncase o hârtie, pentru că, apropo, fără legătură, da, s-a întâmplat, oamenii cam aruncă chestii pe stradă. Da. Fără Și să noi se... Ne-am dat seama că ei s-au obișnuit să facă asta pentru că se face destul de des curat, da, curățenie exact. și imediat vine cineva să strângă. Și cam asta este ideea, da? Deci suntem la altitudine mare, am trecut eu la ale noastre. Bine, partea bună este că noi am venit de la 2200 de metri, adică n-am făcut o urcare așa de rapidă, dar deja începe să fie interesant ce se întâmplă pe aici și mai ales modul în care, Iar anxietatea mea, da, organismul E la nostru cote reacționează. maxime. Hai să ne bucurăm totuși de ceea ce vedem și mâine, Doamne ajută, va fi o zi bună. Deci neapărat să urmăresc vlogul de mâine că iar gâfâi. Ia uite pe aici, poți să mănânci. Și pe aici, în continuare, putem descoperi restaurante, tot felul de floricele. Adică, în continuare, pare că s-au preocupat oamenii să ne primească cu bine. Am intrat puțin așa în centrul vechi. Aici este și restaurantul la care Yasmin vrea să mă ducă. Și uite ce frumos e. Venim într-o altă zi să explorăm pe aici, pentru că acum e seară și trebuie să ne odihnim mâine, să fim la prima oră, să ne urcăm pe munte. Dar venim și aici să stăm să explorăm așa mai pendelete, pentru că am înțeles că este unul dintre cele mai frumoase orașe antice conservate, cu multă istorie în spate. Bun, ce frumos și pe aici. Vezi, uite asta roz ce mișto e, cum arată, ținută asta? da, mi-au pe munte mâine. Regală, o ți-o iei mâine pe munte, e? Vezi ce frumos e. Doamne, Te-aș de ce vedea nu mai așa. am aer? Nu înțeleg de ce. Aici când vine gunoiul, evident, vine cu muzică, cu voie bună, cântă frumos, ca să știi să ieși afară, să scoți gunoiul. Și asta am văzut peste tot că se întâmplă în China. Deci mașina de gunoi e aducătoare de veselie, cam asta e ideea. Iar acest centru vechi, vă spun sincer, mi se pare ca fiind cam cel mai frumos și intim din toate pe care le-am văzut până acum. Are un iz aparte, într-adevăr. Dar abia aștept să venim și să le explorăm întru totul. Nimic nu o să scape necălcat, Yasmin, pentru că în curând să știi că ajungem la mâncare. Cred că e pe aici, ia uite-te. Ăsta e? Nu știu, ia uite-te o secundă, Cred te că rog. ăsta e. Ia vezi. Ăsta e. Ăsta e? Mamă, ce de frumos bine. e.
tu. Ok, și și. Unde vrei, bine? Vrei acolo? Doamne, dar uitați-vă ce frumos e locul ăsta, așa și cu mușcatele astea, stai aici la balcon, blatul ăsta de piatră unde mănânci și interiorul arată super frumos, cu tot lemnul ăsta finisat. Evident că ai senzația că ești la munte, că doar aici este zona în care se simți asta, dar și mesele și totul, adică mi se pare o experiență foarte interesantă. Uite aici când comanzi, apropo de asta, să știți că noi în primele zile n-am știut, e un bar din ăsta unde vii și poți să-ți alegi diversele condimente pe care vrei să le asezonezi la mâncarea ta, inclusiv varză din asta murată, da? Avem și murături, aici sunt ca un fel de murături așa mai scăzute. Ia uite, susan, mentă, deja nu mai pot de poftă. Hai să vedem ce mâncăm pe aici, dar v-am zis, este super cum sunt florile astea așa și toată curtea asta interioară. Doamne, ce am descoperit și pe aici, incredibil. Aici cred că avem doi băieți care se vor chinui să ne servească. Ni-au, au căciulițele astea simpatice așa. Ia zi, bine, ai reușit să te descurci cu traducerea? Traduc acum. Da, e un pic mai complicată partea asta cu comanda, dar ne descurcăm. Uitați-vă aici ce servire, oameni buni și frumoși, așa ceva n-am mai văzut. Și de ce credeți că arată ca un pod? Pentru că dacă ați urmărit vlogurile noastre anterioare, v-am arătat cum se mănâncă aici noodle și over the bridge, da? Care traversează podul. De Da, ce? asta e cea mai frumoasă prezentare de până acum cu podul, chiar. Da, cu podul, nu, adică e cea mai reprezentativă. Deci noi avem aici ingredientele Mare. crude pe care urmează să le scufundăm într-un bol foarte fierbinte cu supa. Îți place unde te-am adus? Și foarte tare, ca să peisajul ăsta să fie completat, aici așa din când în când mai iese nu știu ce abur, nu știu cum se întâmplă, are așa un efect. Este și de la noi din Tăiței. Și de la noi, da, e ceva superb. Și uitați un pic clădirile aici vis-a-vis, zici că ești, da, la muzeu, toate clădirile, v-am spus, e cel mai frumos conservat oraș din China și este și patrimoniu UNESCO, din ce am înțeles toată zona aceasta. Adică ce să mai... Oh. Ok. Ok. Ah, nu, asta e, cu explicațiile. Deci, atent că eu știu, ouăle primele, De niște bețe pune ca să acolo, nu mesteci. pui mai bine. Nu, ca să vedem de sus. Uite, ai o bețe sus. Hai că pun ouăle. Oh! Ați văzut ce se descurcă Iasmin la cratiță? Aici nu se La descurcă oală. la cratiță, da, e la oală aici. A pus frumos toate ingredientele și acum ne lăsăm puțin să se gătească. Este cel mai mare bol pe care l-am gătit până acum și arată foarte, foarte bine totul. Și pe lângă am mai comandat și niște porc și aici niște ciuperci. Sălbatice. Da, sălbatice. Deci totul arată foarte bine și cred că trebuie să ne apucăm în curând iubire să mâncăm, să nu se Mi-e curățească foame, eu cumva, aștept da. să mănânc, dar voiam să spun că e ceva foarte autentic, cum am mai spus, tăiței ăștia sunt specifici provinciei Yunnan, iar ciupercile nu le-am găsit așa mult, de fapt le văzuserăm și în Kunming, dar din Dali le-am găsit peste tot așa specific local, fac niște ciuperci foarte bune, dar sunt niște delicatese și chiar dacă se găsesc pe toate drumurile, sunt destul de scumpe. Eu vă spun sincer, nu sunt mare fan al mâncării chinezești în România, însă mâncarea chinezească de aici, din China, m-a dat gata. Deci îmi place de mult pentru că e foarte aromată, foarte gustoasă și ai o grămadă de lucruri pe care le-ai în preajma ta să le mănânci. Cum să spun, o grămadă de ingrediente, de la supă, la carne de porc, ciuperci,
și murături, adică mă simt de multe ori ca acasă. Cea mai mare provocare este să pui pastele astea în interior. Cred că am ajuns cu ele și la vecini, jur. Mai un pic și dau de acoperiș, uite. Deci uite-te cât e o pastă în asta. Mamă, dacă de lungi sunt. Cred că are un metru una, jur. Sunt cele mai lungi de până acum. Da, sunt foarte lungi și greu de pus. Dar mă rog, hai că m-am descurcat într-un final. Tragedie maximă, Iasmin se pare că a găsit în mâncare un melc. Dar aici e normal să se întâmple așa ceva. Sau un gândac, dar zice că îi place foarte mult. Ba chiar mă întreba ce-o fi ca să poată să mai comande așa. Nu e adevărat. N-ai zis că-ți place? Nu. Ai zis că-ți place? N-am zis, că am înțeles eu greșit. Îmi place susanul. Ah, susanul, l-am asociat și am zis că-ți place gândacul. Dă la mine că-l mănânc eu. Deci nu era gândac. M-am prins ce Iasmin, deci nu era gândat, e o bucățică de găină neagră cu piele. Găină neagră care încă nu este atât de familiară. Chiar nu prea știu care e povestea cu ea, dar poate fi mai gustoasă, mai sănătoasă, trebuie să mai citim. Dar cam aici am gustat prima oară în viața noastră așa ceva. Și e bună. Ăla era mațul, dar carnea e bună. Da, carnea e foarte bună. Mai are oase Dar și și ciupercile astea cât de bune sunt, deci am dat lovitura cu restaurantul ăsta. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu mă așteptam. Deci trebuie să vedem dacă mai găsești ceva similar, că mi-e teamă că câteva zile o să stăm pe aici mai Păi aici. nu cred că are rost să mai găsim altceva. Doamne. Mergem la sigur. Mega bun. Și sosurile, și murăturile, și porcul. Și... Denele scris sunt cu Mitri. Da. Vă dați seama, practic mâncăm porc prăjit, supă cu tăiței și cu găină și ciuperci la tigaie. Și murături. Ceva super românesc. Păi da. Eu cred că bucătăria chinezească a fost inspirată din cea românească. Aoleu. Deci tăiței mei nu voiau, deci au plecat cu tot înapoi. Au plecat toți? Toți. Deci să mă ajut. Sunt prea lungi. Asta e munca în echipă. Vecinii noștri de masă au fost foarte amabili și ne-au dat să gustăm un desert local. Și nu știu, hai să vedem. Nu, tu primul, că eu nu pot dacă se prind că nu-mi place. Stai să plece. Pleacă. E bun. E foarte bun. Very good. E ca o gălușcă. Very good. Îmi place foarte mult. E cu gem. E cu gem. Foarte bun. Arată și pe ei sunt în concediu acum. S-au căsătorit de curând și au venit pe aici să-și fac poze, să se simt bine și... Nu știu că vor să apară. Da, mă rog. Și noi mâncăm acum o gălușcă în asta care a fost foarte bună. Asta e drept. Oameni buni și frumoși, vă arăt un pic așa ce a mai rămas. Ne-a fost și foame, ce-i drept, dar și mâncarea a fost foarte bună. Supa e goală, adică nu mai a rămas doar zeamă, practic. Și am primit și un desert din partea vecinilor, ca în China. Mereu suntem desfățați aici. Cert este că nota a fost 104 yuani, asta înseamnă vreo 64 de lei pentru 2 persoane. Ați văzut cât am mâncat? Nu știu, aici voi decideți dacă este sau nu avantajos. Seara noastră va continua cu niște cumpărături de tip butelii de oxigen. Asta este nouă. Doamne Dumnezeule, în viața mea n-am fost atât de sus unde vrea să mă ducă Iasmin mâine. Am niște emoții, vă spun sincer. Știți că eu am emoții în general. Sper să dormi. Trebuie să dorm, da, este o zi mare ce va fi mâine. Mergem să luăm butelile de oxigen, mergem să ne pregătim bagajele, că trebuie să luăm haine, adică e o întreagă aventură. În orice caz, sperăm că v-ați simțit bine astăzi alături de noi. Până data viitoare vă rugăm din suflet să ne dați și nouă un like, un comentariu, un subscribe și de curând un hype. Noi vă pupăm, mergem să ne odihnim și ne vedem neapărat. Uitați-vă la vlogul de mâine că va fi fabulos! Zi, Iasmin, te mai duc cu Y-ul, îți place? Mai merg în viața mea în care de trenul de viteză D-ul și G-ul, atât. Hai și C-ul. Dar Y-ul nu. Dar mi-a plăcut cum ai făcut o comparație cu Ligian la găști un câine.